Solomon și Sunamita. Privesc departe spre Sion prin veacuri înaintate și aud ecoul dintr-un tron vibrând peste cetate. Ierusalimul e în amurg sub raza argintie, pâraele la vale curg domoale spre câmpie. Sclipea palatul în raze luci, în culori de astru, în parcul cu smochin și nuci sta Solomon sihastru. Și versurile care nasc din rege astădată sunt izvorâte din Damasc, din dorul după o fată, de o fiică de neam sirian, de o ciobăneasă sclavă. Ce te-a legat tu, Solomon, ce stai pe atâta slavă? Tu stai pe tron, ea stă la oi, tu în slavă, ea la stână. O, nu sunt fete pe la noi, de-ai crede că e o zână? Cum poți tu flori din strat, cu mir pe mână? Tu ai regine la palat și vrei să aduci din stână? Când te aud cum o descrii în versuri de tot stilul, că ea nu-i alta printre vii, departe Israelul. Și dacă n-am cunoaște-o chiar, că nu e atât de floare, e arsă, parcă ar fi de jar de razele de soare. Tu vezi mai mult ca trandafir și munte de tămâie și începe atâta să o descrii din cap până în călcâie. Ce să spună un popor de tine rege în slavă, că îmbătat ești de amor, te-a fermecat o sclavă? Tu vezi cum alta în lume nu-i, o faci și porumbiță și începe atât de înalt să o sui cum n-are lume viță. Aud mereu același ton și versuri ziua întreagă și spui că lași regat și tron, atâta ți-e de dragă, preferi la stână să te duci ori păzitor la vite, preferi pe orice drum să apuci de ea ar vrea să vie. Repetă versul ce l-ai spus, cântându-ți trista soartă, când tu acasă la ea te-ai dus și ai bătut la poartă, iar ea răspunsul ți-a din padar fără să iasă afară. M-am dezbrăcat și m-am spălat și cum să mă îmbrac iară? Așa ironic te-a respins din poarta ei copila, nici simț de om nu a împins nici dragul și nici mila, și nici că în pieptul tău un dor purtat de o noapte, prin munți, prin văi, prin orice loc, pentru a iubirii șoapte. Tu te-ai întors pe același drum fierbând în gelozie. De ce? Mă întreb și eu acum, ea nu a vrut să vie. Ce ai pierdut tu, Solomon, de plângi o ciobăneasă? Cu sila vrei să o urci pe tron, să o faci împărăteasă? Târziu noapte s-a trezit, că n-a făcut ea bine, te-a căutat, te-ar fi dorit, ieșită după tine, dar tu de mult erai plecat. Nici n-a păruse zorii și în ceasul nopții întârziat au prins-o păzitorii, au bătut-o, au rănit-o, lăsat-o tot mai moartă și a plâns ea mult că n-a venit când i-ai bătut la poartă. Și acum ce folos că o plângi distrusa de copilă, că au dus-o cei străini pe brânci, bătută, fără milă. Tu, între rege și renumit, îți știe orice țară palatele ce ai construit și înțelepciunea-ți rară și slava ta și tot ce ai, un rai poți înțelege, pentru o copilă să le dai. O, ce-i cu tine, rege? Tu și o noapte o descrii cum n-ar fi altă fată, ne pare a fi ieșit din minți. Tu, rege, astă dată, trecut au mulți ani rând pe rând și mintea mea venită și eu așa țineam în gând că o cauți pe Sunamita. O, azi mă văd că-s păcătos și vin cerând iertare, căci tu, prin Duhul lui Hristos, vesteai o taină mare. O, Solomon, tu tot ce ai spus în vers de-a ta iubită e întâmplarea cu Iisus, cu a doua Sunamită. De 2000 de ani îl vezi mereu căutând într-una, pe drum acasă și în livezi, de-aia nu vrea să vie. O cheamă în dragoste mereu, la slava lui de rege, deși e fiul de Dumnezeu, ea tot nu-l înțelege. Tu i-ai bătut odată în geam, voind să o chemi afară, dar el, de bine numărăm, ne bate în orice seară. O, spune suflete ce stai și asculți acestea toate, de când te cheamă Cris la rai, de când la poartă îți bate, el nu mai poate de al tău drag, de atâția ani te cheamă și atâtea vremi răbdata în prag, crezând că o să te vadă. Să vină el, cerul lăsând și dezbrăcat de slavă, să-l vezi în Ghețiman plângând de dragul tău o sclavă. Mai mult ca roaba de la oi, pe Solomon să-l poarte, pe Crist iubirea pentru noi l-a dus până la moarte. Să-l vezi de dragoste îmbătat, luând o cruce în spate și o urcă neîncetat, în timp ce alții îl bate și parcă orice spin și cui și lovituri de bice le acoperă în iubirea lui, răbdând nimic nu zice. Și atunci pe cruce când l-au pus, cu lacrima în privire, pe fața mirei lui Iisus, și atunci vedea iubire, parcă pe brațe te-a luat, ca pe o copilă, o mamă, de amorul ce era aprins, nimic nu-ți ține în seamă. Ascultă dar pe Solomon cum cântă, cu mirele ce-ți bate în geam, să faci logodnă sfântă, să dai divorțul la păcat, la poftele din fire, să fii cu sufletul în păcat, că l-ai pe Iisus mire,
Fă dar acestea ce se cer, de vrei să ajungi acasă, la Solomon acel din cer, al lui Iisus mireasă, să ne întâlnim la nou altar, la nunta pregătită. O, fie-ți ceasul acesta dar, trezire sunamită. Iar voi, ce azi simbolizați tabloul nunții sfinte, să nu uitați povața dinainte. Tu, mire, ia-l pe Solomon exemplu în orice faptă. Să înalți prin cuget și prin ton o minte înțeleaptă. Să nu te uiți la slăv și rang, să-ți faci din ele lege, căci în iubire toate cad, exemplu-i vechiul rege. Iar tu, mireasă, și mai mult din pildă ea povață, pe mirele care te-a smuls, iubește-l în viață. Mă bucur că tu ai înțeles mai mult ca Sunamita. Când ți-a bătut, tu i-ai deschis, la tine ai reușita. Și noi am vrea, pe veci de veci, să dobândiți iubire, că unde inimile sreci nu poate fi unire. La nuntă sus, când o să fim chemați cu toți acasă, în templul din Ierusalim, să fiți din nou mireasă. Amin. Domnul să vă binecuvânteze.